Cătălina și cașcavalul. Cătălina, țărancă prostuță și neștiutoare, reușea numai să încurce lucrurile. Odată, când a adus în târg cașcaval, o roată tocmai i-a căzut din căruță și s-a rostogolit în jos la vale. Opri căruța, se dădu jos de pe capră și se uită după roata de cașcaval. N-am niciun chef să alerg după ea, gândi Cătălina. Las că trimit alta să o prindă și să o aducă. Zis și făcut, aruncă încă o roată în jos la vale, după care așteptă și tot așteptă, dar cele două roți de cașcaval tot nu s-au întors. Poate le place să fie împreună, gândi Cătălina, și trimise și cea de-a treia roată după primele. Pentru că nu se întoarce niciuna, se gândi ea că poate cea de-a treia roată s-a rătăcit. Așa că rostogoli și cea de-a patra roată de cașcaval după toate celelalte. La fel a făcut cu cea de-a cincea, a șasea, a șaptea, până nu mai rămăsese nicio bucată de cașcaval în căruță. A mai așteptat puțin, dar până la urmă s-a înfuriat. Dacă voi credeți că eu mai am chef să stau după voi, vă înșelați. Plec, iar voi nu aveți altceva de făcut decât să fugiți după mine, măcar nu veți mai lenevi. Așa că ajunse cu mâinile goale la târg, unde soțul ei îi făcu scandal mare. Unde e cașcavalul? Ți-am spus să îl aduci. Ai venit cu mâinile goale. De ce ești așa furios? Se zbor și Cătălina la el. În câteva minute vor veni și roțile de cașcaval, că doar le-am spus că nu stau după ele. Doamne, zise soțul uitându-se înspre cer, la unii le-ai dat cap să nu le plouă în gât.